Salut! După cum vedeți, nu sunt nici Gabi, nici Vorni. În momentul ăsta îi fac o provocare. Să se tundă. Și după cum vedeți, de asta, bananele nu se îmbibă decât în ciocolată. Băi, ia-te-te bă de aici. Hai. Pleacă. Bă, dar nu dărâma mobila. Așa. Deci ne-am tuns, da? Terminat și cu provocarea asta. Începem cu provocările voastre. Prima provocare vine de la Dan Ștefan Stanca. E de piatră. Așa, care mă provoacă să urlu într-un loc cu multă lume. O să urle ceva foarte interesant, nu mai dați spoiler. Atențiune, trenul cu ruta Onei Trebuci a fost anulat, mulțumim și vă fac. Tot de la Florentina ne provoacă să întrebăm fetele de pe stradă dacă vor să se căsătorească cu unul din noi doi. Amândoi. Da, trisăm. Auziți, mamaie, Maria Arabu, așa, decedată în 69, așa, nu vrei să te căsătorești cu mine? Sau cu mine? Ce? Cum? Sunt prea bun pentru tine. Știam. Și tu? Da. Nu vrea să se căsătorească cu noi? Stai să mai tu. Carina, ne provoacă să ne batem cu pernele. Ia dau sau. Asta ce zici? Da, tu. Ai dat-o. Papa Costin ne provoacă să mergem târâși pe o trecere de pietoni. El ne-a lăsat clipul cu provocarea. O să vedeți link-ul în descriere. O să vedeți în descriere. Asta o fac eu! Teoantal ne provoacă să spunem 3 lucruri awesome despre Festivalul Luminii și de ce ar trebui să meargă oamenii din nou și anul ăsta. Adică încă 3 motive pentru care ar trebui să mergeți cel puțin anul ăsta. Păi, un primul lucru ar fi că am învățat să facem cafea cu cercetașii. Și eu m-am lăsat de cafea. Foarte ciudat să faceți cafea cu ei, credeți-mă. Dar e amuzant. Al doilea lucru ar fi că am cântat un fel de cântece indiene, tot cu ei. Foarte amuzant, de altfel. Și lucrul care ne-a plăcut la amândoi a fost că anul trecut Se puneau lumânări peste tot. ciumpuluțe de alea mici, Gele albe cu hârtii. așa, în care se punea nisip și o lumânare. Și noi am furat, cred că vreo 30 și ceva de ciumpuluțe de alea mici, știm că nu se spune așa, doar pentru că ale noastre se stingeau mereu. Da, a fost foarte amuzant, mai ales cu unul dintre prietenii noștri s-a umplut de ceară de aia peste tot. Vreți 3 motive pentru care să mergeți la Festivalul Luminii? Unul din ele ar fi din cauza acelor ciumpuluțe pe care trebuie neapărat să le aveți. Al doilea motiv ar fi să vă jucați și voi cu cercetași, pentru că e foarte amuzant și foarte interesant. Iar un al treilea motiv pentru care ar trebui să veniți la Festivalul Luminii este pentru că seara, când se aprind lumânărelele din acele Ciumpuluțe. este o imagine pe care pur și simplu Nu trebuie să o ratați. Tudor Zabalai Dingă, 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 dingă. ne provoacă să tragem o sfoară invizibilă, să ne prefacem că tragem o sfoară invizibilă pe Bulevard 2 și să vedem reacțiile oamenilor care vor să treacă pe acolo. Dingă, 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 dingă. Bun, am păstrat o provocare pentru final. Ea venind de la Walteruș, care ne provoacă să facem beatbox. Dar noi nu ne prea pricepem la asta, deci o să combinăm mai multe chestii și sper să vă placă. Bum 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 bum. Eu sunt Gabriel și ăsta e vlogul nostru. Tu te uiți la noi, dar nu te uiți ca prostul. Dă-ne acum un like și un subscribe că poți. Noi suntem cu live și vă spun pa la toți!